Bună seara, dragii mei, sunt Tela Tarotela, care am început să fac etalarea la 17:22, dacă asta vă spune ceva, nu știu de ce, am simțit să menționez acest lucru și în momentul în care am văzut această oră, fără niciun motiv, am început să cânt ala la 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 long, ala la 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 long, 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 long. Nu știu cine cântă, nu știu mai mult, dar probabil pentru cineva înseamnă această melodie ceva. Ceva special, nu știu. Dacă vreți să căutați, eventual să căutați și cu lyrics, da? În engleză, cine nu știe engleză să-și caute Google Translate și să vadă, în fine, pentru unii dintre voi. Dar, în timp ce am amestecat cărțile, a mai venit o melodie. I'm still hot. Cum îl cheamă pe băiatul ăla? E un rapper tinerel care are niște melodii așa de drăguțe și fără cuvinte urâte. E un rapper care cântă fără cuvinte urâte, mai rar într-adevăr, pentru că are copii și vrea copiii săi să crească într-o energie. Măi, cum îl cheamă? Cred că... o să caut. I'm still hot. Și melodia asta am senzația că e în duet cu încă un cântăreț. Din Canada sunt ei, dacă asta înseamnă ceva. Mai, nu prea le-am cu... Da, muzica nouă, dar o fi având legătură. Știu că am ascultat cândva melodia asta, cred că acum un an sau doi, nu mai știu când a apărut, și avea legătură cu o decepție și felul în care se încurajau doi prieteni. Poate nu aveți un prieten, o prietenă care să vă încurajeze, că sunteți mișto, chiar dacă nu ați fost aleși, da? Chiar dacă v-a părăsit, băi, sunteți mișto. Nu o luați ca pe o chestiune personală, că nu sunteți voi nu știu cum, valoroși, frumoși, da? Interesanți. Persoana respectivă nu era pregătită sau poate era într-o relație sau cine știe ce. Cine știe ce. Așadar, lecție pentru cei care ascultați. Acum, și înainte să încep preetalarea și apoi etalarea, selectați mesajele. Poate să fie ca o etalare personală sau doar câteva mesaje. Cui îi place să învață din orice, da? Din orice. Că rezonați, că nu rezonați, aveți de învățat, dacă vă place să ascultați și să luați mesajele ca pe lecții. Acum, când vorbesc despre voi să fie ca într-o oglindă, vedeți. În timp ce am amestecat, a apărut regina de bute invers. Posibil cu acest 3 de monede, interesant, vrea să apară 8 de spade și 10 de monede. Poate oricineva e căsătorit, oricineva e într-o situație financiară foarte bună față de celălalt, care încă se construiește din punctul de vedere, da? Financiar, profesional. Dar e posibil pentru că apare așa un soi de obsesie, 8 de spade. S-a creat o obsesie, interesant, regina de cupe. Cred că cineva a creat un personaj cu ceva. Știți voi? Când apare 10 de monede, are destule personajul acesta. Cred că acesta, da, s-a îndrăgostit. Regina de cupe este regina sufletului său. Și o altă energie femină posibil geloasă. Posibil un mesaj pentru unii. De ce? Pentru că văd zui, așa, uită la aici. Și voi vedeți, da? 7 de cupe. Posibil pentru unii acest personaj să aibă opțiuni. Da? Visează să vină spre voi. E foarte... Da, să fac o declarație eventual, nu neapărat, fiecare în felul său. E un pic stresat. De ce? Pentru că aveți granițe, pentru că trebuie să lucrezi această relație, pentru că voi sunteți foarte puternice, pentru că sunteți foarte selectivi și ei sunt. Tocmai din acest motiv, dintre toate opțiunile v-au ales pe ei. Dar ce mai simt? Mai simt că văzui diavolul. Ia să vedem. Aici era, da, ok. 9 de bâte, vedeți? 9 de bâte și 9 de bâte. Temperanța, uși.
Dragostea lucrează temperanță, răbdare. Să nu ziceți că ați făcut diavolul să se roage și să se tempereze. Pentru unii e posibil. E posibil. Și regina de bâte se reprezinte lipsa confidence. Lipsa de confidence, de încredere pe care acest personaj de obicei încrezător o are în acest moment. De ce? Pentru că aveți granițe, aveți, da? Și o stare de confuzie. Până la urmă mă iubește sau mă place. Măcar nu știu dacă e vorba de iubire, chiar dacă a început să simtă, văd acolo o romanță, dar e o neîncredere. Ar putea, pentru că diavolul înseamnă fost. A avut 3 de monede. Posibil să fie cel puțin 3 persoane la un moment dat sau să fi fost. Și în acest motiv să fiți forțați cu un cuvânt, să fiți împinși de situație să vă temperați atracția, obsesia a unuia altuia, până se rezolvă această situație. Și atunci regina de bâte să fie neîncrederea unuia dintre cei implicați. Simt mai degrabă că persoana aleasă deja știe că e aleasă, are intuiție, știe, și cealaltă care rămâne în urmă, aceea își pierde încrederea. De ce vă zic așa, uite, vedeți, 7 de spade. Cineva încearcă să creeze confuzie, uite, 7, acum văd altfel, 7 de cupe. Încearcă să creeze confuzie și să blocheze oarecum această poveste de dragoste. Sau într-un fel sau altul să vă determine să blocați voi aceasta, să refuzați, să aveți impresia că voi sunteți o opțiune și de fapt nu sunteți o opțiune, sunteți primii pe listă. Dacă v-ați întâlnit într-un context care implică munca, posibil la locul de muncă sau undeva, la un curs, la ceva, Dar dragostea e putere, hasul de cupe. Ce frumos, multe emoții. Iar cineva încearcă să se tempereze. Cred că are legătură totuși cu diavolul, iar alt mesaj, altă variantă ar putea să fie ambele reale. Emoții foarte puternice pe care cineva încearcă să le tempereze. Știe că trebuie să lucreze în această poveste de dragoste, nu doar să vină cu, declarații. E o dragoste mult visată, dar este și o neîncredere, este și gelozie cu regina de bâte, gelozia cuiva care, repet, încearcă să creeze confuzii. De ce zic asta? Că apare 7 de spade, iar persoane care își bagă nasul, încearcă să mită, să intervină și să blocheze, să vă facă să blocați chiar voi. Voi să alegeți greșit. Sau să blocați acest potențial de a manifesta. Manifestați de mai mult timp. Și aceste confuzii și aceste situații, să zicem, complicate, la care participă o anumită persoană, posibil fostă, persoana care nu este aleasă, bine, oricum își va lua karma, clar, da? Își va lua karma. Dar pentru că va afecta, vedeți, viziunea, al 3-lea ochi, eventual, dar până la urmă nu pentru mult timp. De ce? Pentru că eu cred că va interveni sau intervine sau a intervenit deja mâna divinității. Hai să vedem. Totuși, dacă dragoste nu e nimic, nu e 8 de bâte, va fi comunicare în curând. După o perioadă de tăcere, de meditație, iar 3 de monede. Cineva își dorește să colaboreze. Iar 2 de bâte. Posibil personajul acesta are opțiuni și aici e neîncrederea voastră. Dacă la un dat v-au părăsit, poate, știți ce simt? Nu neapărat acest personaj. O să vedem ce o să mai iasă. Dar dacă alții v-au părăsit, nu luați ca pe o chestiune personală, da? Ce e problema lor că n-au putut să vă vadă. Voi
Apropo de regina de bâte și invers a venit, da? Voi trebuie să învățați să aveți încredere în voi. Să ardeți de pasiune pentru, eu știu ce aveți voi de creat. Și vor veni, eu știu, oportunitățile, oamenii care sunt gata să vă vadă, să vă primească așa cum sunteți. Ia să vedem. Situațiune. Ok. Dacă așa vreo nici n-am tăiat bine. Valetul de spade, 4 de cupe, cavalerul de spade. Va fi comunicare în curând. O săptămână, o zi, o săptămână, sau maxim câteva săptămâni. De obicei, spadele sunt cele mai rapide. Din partea unui personaj care a tăcut și v-a observat, de teamă că va fi refuzat. Interesant, moartea. În fine, să zic că trece printr-o transformare acest personaj, moartea relațiilor karmice. În fine, da, trece printr-o transformare. La capătul setului de cărți apare 6 de bâte, va fi victorie. Da, comunicarea aceasta va recrea. Va recrea ceva, va readuce pasiunea în viața ambilor, justiția, pentru că sunt două persoane. Și va aduce claritate. Cu justiția are claritate, da? Veți înțelege. De ce iau de asul de spade, am spus adevărul. Da, vi se va comunica cu acest cavaler de cupe și asul de spade de ce au trebuit să plece sau de ce, sau poate voi veți comunica de ce v-ați retras din poveste, ceva. E o chestiune de eliberare, de trecut, de ieșire din context. Un context care nu aducea prea multe satisfacții emoționale. Dar, repet, lucrurile se vor echilibra. Aici sunt două laturi, da? Ale unei situații. Umbra și lumină. Da? În lumină, da? Puteți recrea. 6 și cu 1, 7. Și să aveți victorie, să creați, să inițiați, să readuceți pasiunea, magia și să protejați 6 și cu 1, 7. Și umbra, în umbră veți înțelege eventual. Da, veți înțelege, eu știu, eventual, ia uite. Interesant, poate acest, iar apare împăratul. Poate au fost niște evenimente, poate au fost niște copii care au determinat, să nu zic provocat, au determinat acest personaj important, împăratul, da? Destul de ancorat în tradițional, într-o viață tradițională, să stea mai puțin implicat, să cred că au fost niște responsabilități. Dar acestea au fost necesare pentru că între timp a dezvoltat emoții, asta simt. Hai să și tai totuși, ia, odată, de 2 ori. Ioi, de 3 ori și nici n-am apucat. Ok, nu mai tai. Apare temperanța. Nici nu știu de unde a venit, dar la capătul setului de cărți, temperanța și judecata. Judecați, ia uite, cu regina de spade, judecați, măi, de nu se poate. Valetul de monede. Iar foc. Uite, vedeți turnul. Regina de bâte. Transformare. Cred că e o persoană, regina de bâte, în acest context, simt o persoană foarte, foarte pătimașă, geloasă, dar care va fi separată de, eu știu, acest context. Efectiv, a consumat prea multă energie. Și nu vă fixați pe zodii, munzai că vai sunt de zodia. Nu. Că sunteți reprezentați de mai multe energii. Ia uite, regele de spade. Mă, dar ce pitit erai, nene. Acum te-am văzut. Ar putea să aibă legătură cu acest masculin marcaj puternic în Gemeni, Balanță, Vărsător.
care trebuie să se tempereze. De ce? Pentru că sunt niște situații, relații karmice, persoană poate geloasă în preajmă, care nu înțelege că lucrurile s-au terminat și pot să fie relații de familie, da? Rude, eu știu. Și când zic rude, înseamnă multe, da? Acest masculin înțelege, că am văzut și asul de spade, înțelege cât consum energetic a avut în acea relație cu acea persoană sau cu acele persoane, da, relații karmice, și vrea să materializeze, să comunice cu energia feminină care este, iar judecă și se temperează, vedeți? Și își temperează până și vorbele și chiar gândurile. Asta e frumos. Să ai grijă ce gândești, să-ți controlezi. E mare lucru, apropo de învățat dintr-o etalare, e mare lucru. Că rezonați, că nu rezonați cu restul etalării, să-ți controlezi gândurile este imens. Și eventual asta va permite eliberarea de karma cu această judecată. Temperanță. Hai să și clarific. Ok. Deși aș spune așa, da? A venit mai întâi comunicarea și apoi temperanța. O comunicare care va echilibra, va readuce pasiune, dar va aduce și emoții. Interesant, cineva probabil că va plânge. Dar, hai să clarificăm. Valetul de spade. Uite, cine vă urmărește împăratul. Acest personaj puternic cu autoritate, impunător, da? Vă urmărește. De la distanță cu 8 de bute, dar vrea să comunice. Ia uite în secret. Simte, primește da, 7 de cupe, visează cu marea preoteasă și cu 7 de cupe și cu spânzuratul câte semne primește în legătură cu relația pe care o aveți voi și șamfiori în vârful capului. Această dragoste care vine din alte spații, din alte dimensiuni, da, e printre opțiunile sale, a fost, acum este prima pe listă. Pentru că înțelege, nu doar că judecă și că înțelege, primește revelații cu marea preoteasă, 7 de cupe, care înseamnă vise, spânzuratul și acesta e doar arcane majore foarte spirituale. Înțelege că e o legătură foarte profundă între voi, 6 de cupe, de alte vieți. Cu 8 de bute posibil să fie distanță, dar este și dorința acestuia de a veni chiar acum să comunice, dar repet, se temperează. Acuși, ieri, acum un an de zile vrea să vorbească, dar s-a temperat. Din motivele pe care le-am spus. 4 de cupe. 7 de bute. Posibil 4 de cupe, 7 de bute să fie energia voastră, dar depinde ce sunteți, da? Voi să refuzați și să puneți granițe. Și totuși, știți cu ce simt? Știți cum e? Nu merge. Am senzația cu cât refuzați și puneți granițe, cu atât acesta se aprinde. Mi-aduc aminte, ajutați-mă, vă rog frumos. Deci vin canalizările așa de subtil că mi-este și greu să le exprim uneori. Era un vers în Luceafărul, iar el, nu știu cum, se aprinde și mai tare, iar el privind la ea în jos, se aprinde și mai tare, ceva de genul ăsta. Uite, și a venit și Meli la fereastră, apropo de Luceafăr, de fereastră și de noapte și de băi, Meli, nu. Este un tip de, și mi se pare absolut normal, când ai de-a face cu regi, și chiar și cu cavaleri. Cavaleri, regi și împărați, împărătese. Scuzați-mi gălăgia. Acestora să nu le fie frică de competiție. Și ce dacă ați avea voi opțiuni, oricum am încredere în ei. Chiar dacă la un dat a avut o scădere de încredere eventual. A fost temporară. A fost temporară. A fost o provocare să-și gândească, să zic, tehnicile sau să simtă, să vadă de fapt ce-și doresc, ce simt. 19-22. Da, asta simt. Scuzați-mi gălăgia. 7 de monede. Vedeți? S-a temperat. Meditație. Încearcă să se vindece și cu cât se vindecă, cu atât observă cavalerul de spade că totuși bifați, vrea să investească în această relație, tocmai pentru că voi sunteți precauți. Poate că e și energia voastră, voi tot așa sunteți precauți,
Pentru că vreți să vedeți exact unde duce, cum se comportă, nu să acționați impulsiv sau să acceptați orice ofertă doar că vine așa vâști. Son of the bitch. Zău. Mie îmi place cavalerul de spade uneori. Uneori. Cavalerul de spade. 8 de cupe. Am senzația că e frică. Vedeți? Ia, unde erai? Era și asul de spade, știam eu. Da. Știți ce simt? Simt că acest valet de cupe acum reprezintă în acest context. Pe de o parte reprezintă sensibilitatea voastră, delicatețea voastră, cu care acest personaj foarte se aud intempestiv, impulsiv, imperator. Băi, nene, adică e totuși dominator, da? N-a știut să gestioneze comunicarea, abordarea cu o ființă atât de delicată ca unii dintre voi. Pe de altă parte, ar putea să fie și trauma acestui... Că așa se întâmplă, că vrei să fii mai impunător, cu atât ai niște traume din copilărie, dar clar, period. Și atunci traumele sunt emoționale. Unii dintre voi ați intuit că am văzut Marea Preoteasă și Spânzuratul, care reprezintă și energia voastră, dar dintr-o altă perspectivă. Pentru că sunt de 6 de cupe, v-ați mai întâlnit într-o altă viață, cel puțin într-una. Și atunci lecțiile sunt grele înainte să intrați în uniune, dacă vă permiteți, dacă acceptați acest lucru. Așadar, cred că e un personaj cu care n-ați relaționat încă. Acest început a venit sau se manifestă, sau manifestat, zic la trecut, pentru că e o lucrare, manifestarea asta a început de anul trecut. Dar cred că se va împlini în curând cu soarele și asul de spade. Acest personaj vrea să demonstreze ceea ce probabil că nu face oricând și oricui. De ce? Pentru că e teamă. Am senzația că 8 de cupe, asta simt, este un soi de lună, Venus în, mai degrabă Venus în Scorpion, poate să fie și lună. Dacă voi vă detașați și vreți să renașteți, că am văzut judecata, unde erai? Uite judecata, da? Da? Acest personaj, ia uitați-l. Burnout, cred că este frica. Și 4 de cupe e frica. Frica că pierde o ființă atât de delicată, frica că nu va mai fi în contact cu această oportunitate de a iubi sincer și atât de frumos, de inocent. E o dragoste frumoasă. Asta aud. Și valetul de cupe unor este admiratorul secret. Și cavalerul, da, mai degrabă valetul. Asta simt, că acest personaj, cu cât vă observați și eventual cu cât a fost refuzat sau voi ați refuzat, depinde, da? Cu atât a început să, cum ați zis mai devreme, cred că am mai zis, da? A început să simtă emoții. A trecut de pragul ăla al pasiunii, sau poate nu a trecut, dar în fine, a descoperit altceva. Unde erai? Ia uitați. Uite, regina de putere. Posibil să vă fi văzut doar I'm still hot, apropo. V-a văzut fierbinte zău. Fatal, aud. Interesant. Șocant, interesant. Ce simt? 10 de bute. Da, simt o atracție foarte, foarte intensă. Consuming, da? Care va consuma energia, probabil că și una și altuia. De-aia apare cavalerul de monede, unde da, materializarea a venit greu pentru că a trebuit să lucrați fiecare cu focul său. Htonic sau divin. Da, apare și temperanța, focul și apa. Aveți de lucrat niște lecții, niște capitole. Dar, vedeți? Va fi comunicare.
În curând. Unde era? Parcă așa era? Parcă așa era, nu? Dăm și pe temperanță. Tot încearcă să se tempereze, că și cavalerul de spade e foarte impulsiv. Oh, rege de cupe. Vedeți? Ia un marcaj în Scorpion. Pentru mine regele de cupe este genul acela de dragoste care consumă, care e exprimat atât de puțin, dar e simțit atât de intens. Ia uite, 4 de bute, ce frumos! Acest personaj a înțeles sau înțelege că e o dragoste foarte rară. Își dorește stabilitate. Oh, ce frumos! Și aici este conflictul. Posibil că nu și-a dorit. Kundalini se trezește. Și când se trezește Kundalini, ia uite, își dorește ceva nou acest personaj, clar. Aici este, vedeți, cu cât s-a temperat, pentru cine știe, da, altă dată, în alte cursuri, eventual, cu cât și-a temperat această tendință, focul, cu atât Kundalini a crescut. Că aici e tehnica, da, să o temperezi, nu să o aprinzi așa, fără să știi ce provoci, că altfel ia uitați-l, unde ești, bre, unde ești? Altfel te consumă, da? În momentul în care folosești, da, ia uite, tot Kundalini, dar rămâne acolo jos în primele 2 chakre, da? Te distruge. Da, ori vii, hotărăște-te. E ceva, nu e pentru oricine. Stai cum era un vers, da, stă să vină, e pe aici, prin preajmă cuvântul. Pentru suflete tare, Era un vers, dar era în engleză. Cum era? În fine, îmi scapă, da, îl simt versul, dar nu pot să-l exprim. Cred că e o melodie, apropo de șarpe, e o melodie Venom, și începe exact primul început. Deci cântecul ăsta nu-i pentru, îmi traduc în română, că nu-mi vine. Deci simt versul, dar nu pot să-l exprim, că eu nu ascult, doar ascult melodia. Venom, da. Cântecul ăsta nu e pentru suflete slave, ceva de genul acesta. Dragostea asta nu e pentru suflete slabe, e pentru oameni puternici, care fac față provocărilor, care își dau șansa și dreptul să se transforme. Nu uităm că e o eclipsă. Tot încerc să-mi aduc aminte de acel vers, cred că era This song is not for the fainted souls, so ones. Cam așa ceva. În fine, nu-mi bag mâna în foc, dar ceva de... Asta era ideea, da? Că cântecul acela nu este pentru oricine. Dragostea asta nu e pentru oricine, da? Da, apare și împăratul. Da, apare și tăcerea și reținerea și a unuia și a celuilalt. Zâc. Ori naști, ori mori. Te hotărăști la ce vrei. Dacă lași, apropo de 8 de cupe, care e ca un soi de eliberare final, da? E casa 8 a Scorpionului. S-ar putea să regreți. De-aia am sens, asta simt că acest personaj a stat și vrea să vină să comunice și să tempereze, să echilibreze situația. Să aducă și emoții, să aducă și pasiune. De ce? Pentru că uite cum apare, uite, unde ești? Da, ăsta e adevărul, tot vrea să iasă la lumină. Ține așa. Ce fior am exact în vârful capului. Pentru că știți ce simt? Ciudat. Simt că acest personaj important, oricine ar fi acest împărat, și nu-l priviți doar ca pe o persoană tradițională. Măi, când zic împărat, e împărat, adică are un super rol în societate. Nici măcar rege, împărat, da? Am senzația că unul dintre voi este fără supărare. Deși acesta nu se mai supără, acesta înțelege și onorează acest adevăr. Unul dintre voi este înger pe pământ. Este
nu să zic întruparea, este pătruns, este locuit de Duhul Sfânt. Vedeți? În aripada. Și oricine intră în contact cu acest personaj, da, de-aia există și granițe, ori arde, ori renaște. Ho-ho! Mișto? Iar comunic în engleza româna creată de mine, da? Voi trigăruiți evoluția și trezirea unor personaje, mai ales a acestuia. Regina de spade. Și mai ales când tăceți. Oricum, sunt convinsă că sunteți genul care își alege cuvintele, își alege și gândurile și dacă uneori mai se lasă așa, să zic. Chiar și când nu le alege, tot le alege. Chiar și când sunteți spontan, tot se așează ele cuvintele în jurul lor, în jurul vostru. Da, ciudată, interesantă, nu mă așteptam. Etalare. Hai să vedem. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Știți că unii citesc de la dreapta la stânga, nu toți citesc de la stânga la dreapta? Așa doar vreau să vă spun. Iau, te remitul e tăcere între voi.